Vă salut! Astăzi voi prezenta cum să deschidem un Pioneer account cu ultimele modificări făcute de către ei. Deci, de ce avem nevoie de acest Pioneer account? Pentru că ulterior toate veniturile după Amazon vor fi transferate pe acest card Pioneer, acesta fiind un card american. Deci, Pioneer este o posibilitate ca persoanele nerezidente ale Americii să poată deține un cont bancar. De asemenea, ei vă oferă și rechizitele pentru care aveți nevoie în caz de a efectua careva plăți sau transferuri pe viitor. Deci am dat la Sign Up și mergem la primele câmpuri de îndeplinire și este numele, familia, așa, o adresă de mail, și repetăm adresa de mail, acceptă a doua oară. O să încerc să introduc un alt mail. Ok, o să introducem mail. Deci acest mail, dacă a fost folosit odată, nu mai puteți folosi a doua oară. Așa, deci avem nevoie să repetăm mail-ul. Dăm next. Aici avem de selectat sunteți ca persoană individuală sau sunteți companie. Deci datele de contact ce ține de adresă. Este obligatoriu ca să identificați o adresă corectă, pentru că ulterior acest card are să vă vină pe cutia poștală la dumneavoastră. Așa. Orașul. Codul poștal. Și am mai verificat odată ca să fie ok. După care introducem un număr de telefon. Deci la fel, numărul de telefon trebuie să fie a dumneavoastră unul activ, pentru că ulterior veți avea nevoie să faceți careva securizări în baza numărului de telefon. Ok, mergem pe Next și ajungem la al treilea pas. Avem de nevoie să creăm un password. Și o întrebare de securizare. Ok. Așa, aici avem de ales țara pe care o să introducem seria și numărul pașaportului. Ok, mergem mai departe. Introducem acest cod de securizare. Așa. Mergem la pasul 4 și anume aici și s-au făcut modificările. Deci alegem aici în țara în care este banca, adică aici o să avem nevoie să introducem un account bancar deja existent la care ne servim în țara noastră. O să fie nevoie să introducem careva date ale acestea. Aici avem aici valuta, o să avem nevoie să fie în dolari sau în dependență de ce este cardul care o atașați noastră. Dacă nu aveți sau dolari sau euro, este bine să faceți unul. Așa, denumirea băncii la care aveți acest card creat. Ok, deci cum sunteți registrați, numele și familia pe card. Ok, aici avem nevoie de un Swift number. Deci cei care nu știu ce este un Swift number, este codul unic de identificare a fiecărei bănci și acesta este utilizat în cadrul tranzacțiilor bancare internaționale. Adică toate băncile care au activitate internațională sunt conectate la sistemul de transfer interbancar, anume care se numește SWIFT. Deci acest cod SWIFT îl putem găsi sau în rechizitele cardului dumneavoastră, sau de asemenea îl puteți găsi dacă aveți aplicația la telefon a băncii
și puteți vedea rechizițiile cardului noastră bancar. Mergeți la informații despre card și acolo veți la servicii despre banc și acolo o să găsiți Swift number. Deci fiecare bancă are acest Swift number, introducem acest cod. Ok. Acesta este la Moldinkombank pentru cei care fac în Moldova la Moldinkombank și un cod IBAN. De asemenea, acest cod îl găsim sau în rechizite dacă nu aveți aplicația online sau îl găsiți în aplicația online a băncii la informații despre card și acolo este un cod IBAN. Introducem acest cod. Ok. Deci am introdus acest IBAN, după care dăm bife pe căsuțele acestea că suntem de acord. Mergem pe Submit. Deci mai verificați odată dacă ați făcut corect aici datele. Mergeți pe Submit. Datele noastre sunt în proces de cercetare și în timp de o oră, două veți primi un mail unde veți fi notificați dacă este acceptat mailul noastră sau datele noastre sau nu. Și ulterior o să veți primi în cutia poștală cardul acesta de la Pioneer. După ce ați finisat toți pașii, o să fie nevoie să ne logăm. O să ne logăm în contul nostru creat. Așa. Și atunci când vă logați, câteva întrebări, exact așa cum sunt aici la mine, și o să fie nevoie să dați careva răspunsuri pentru a continua procesul de analiză a datelor dumneavoastră. Ok. Ok. Și după ce ați completat întrebările și răspunsurile la ele, atunci o să dăm Submit. Ok, și deja avem acces la accountul nostru, dar trebuie să așteptăm ca cardul să ne vină în cutie poștală și atunci o să facem și procesul de activare al cardului. Ok, astăzi atât am avut să vă prezint, vă mulțumesc foarte mult și vă doresc o zi bună și mult succes!